chipurile unor păcătoși. Stratagemele unor bezeveni, faptele unor mișei și încă dulci supărări, plăcere amară, hotărâri nesăbuite, credință înșelată și speranță șcată, judecăți neîndurătoare pentru greșelile altora și indiferența pentru cele proprii, femei bărbătoase și bărbați afeminați. Deși piesa nu este comedia de arte, dar este plină de acel spirit renascentist, bocacian, spiritul Decameronului care a influențat foarte mult literatura, teatrul acelei epoci, în special literatura italiană. Atunci când se alege o piesă în școala de teatru, cauți să le oferi studenților posibilitatea de a se manifesta, tuturora. Dați-mi voie să vă prezint pe scurt subiectul piesei. Doi frați mei din Moldovi au fost despărțiți de de mici copii. Familia ca să stă pe mesa de jucul ducesc, fuge cu ea din Moldov. Nu există în acest spectacol, în această piesă, rolul central. Toate rolurile, toți protagoniștii au aceeași importanță și sunt piese de care nu poți să te lipsești în acest spectacol, în această istorie. Are un spirit care îi vorbește. Prezice viitorul. Nu mă pricepe la vorbele astea încălcite. Destul că mă pricep la ce mă pricep. Hai, du-te cu Dumnezeu. La etapa actuală abia au doar 3 ani jumătate de meserie, am zis. Încă nu au maestria, meșteșugul necesar pentru un asemenea spectacol, gen de spectacol, care este destul de complicat din punct de vedere interpretativ tehnic. Aceasta este Santila, sora geamăna lui Igor. Ea se dă drept fratele ei pierdut și pe zi ce trece seamă tot mai mult cu un bărbat. Сама по себе пьеса – это в стиле Джованни Боккаччо, это тот период. Пьеса очень, ну, как сегодня говорят, можно сказать, хулиганская немного, можно сказать, жизнерадостная. И наша задача была провести актеров по линии, чтобы это не было пошлостью, не было вульгарностью. Вот надо было сохранить вот эту пикантность, вот этот вот намек, чтобы зритель не столько увидел на сцене какие-то вещи, сколько мог сам себе придумать. Чтобы студенты не переступили ту грань, когда вызов и эпатаж превращается в грубость и вульгарность. Ну, вот, нам кажется, мы смогли этого с ребятами достичь. 2 4 8 4 4 6